Tu primul knock, frate. Ne-am bătut cu tronul la Vale de Mare. A rămas ultimul în casă și am urcat peste Boris ăla. Era pe o casă de aia lângâiață și am urcat sus peste. Ia, ca știu. Când făceam pe care când tragi pe lângă și pe asta știu. Da, mă. Și de asta zic, o să sară 100% cu noi. Sper că de data asta să nu-mi facă bug de el, tot în gură. De. Adrian, nu pe toți. Nu ne lași și nouă. Cum revanșez? Am urât pe an. Am zis că vezi că o să avem squad aici, minim 1. Adică trauma. Da, am auzit asta, dar cu ce mă revanșez eu? Nu știu. Adică bă, A, la aia ține dată bătrân pe weekendi? weekendi, da. Aia vin și aici. Bă, la mea a turut grave tot. Player, foaie, dau și Free Fire, îi tintez la cap. Morții mă. Hai să faci. Mai iau bulanul, mai pui pe bază în timp ce sare râs. Da. Da, este teană să fii vagabond. Știi ce am făcut, eu? Da, dar știi ce am făcut, Bazi, nu? Când vorbeam cu tine de tron, eram pe ori lângă ăla, lângă ZK să ziceam de tron, da, mă, când i-am bătut în Vale del Mar, știi ce am tron, Vale del Mar, la mea și ce-o făcut. Ia să surprindem noi, că nu mai mergem acolo. Nu mă, aia pula, n-are legătură, mă refer la tron, special la ei. Ori asta, ori în babă, ne rotim pe după Los. Los cojones. Că uitat să pună loot aici. Beril la mine. I got supplies. No. Vreau 14 cauri la mine. stop TMS la mine. Bă, nu știu dacă... Nimic, lasă. Am găsit soluția. Dacă aveți vreun car ceva, sunteți dispus la oferte, dai mari my location, te rog. 8 de 8. I got supplies. Am găsit M24 cu aia. Bă, credeți că mi-apare M24 și nu mi-apare arma? Băgat în Te aude casă foarte cumva. urât, am și la cine. Să rămână. Mă refer că gălăgie. Nu neco. Borisul nu-i. Era Boris, mă. VSS vrea cineva? Nu. Pe mapa asta nu. Frate mi canta. Bazi, dar tu ai mulți frați, mă, și multe surori? I got supplies. Întrebam că... Să aude, zici că vorbești 5 odată. Dar nu la sensul, nu în sensul rău, gen... Pui mei, mă gândeam că-s mulți, că sunteți mai mulți. A, gen e micuțul care, câți ani are? Bă, ești nebun? Se joacă pe telefon pe astea, a? La
4 ani mâncam muci. Da, mă, să mor eu așa e. Mulți studuri, Omul- aproape toți făceam treaba asta. E pula mea. E foarte Uitați. în termenul de comparare. Da. Da, mă, dar cam așa îi, nu? Întindeai buncul, puneai pe limbă, te uitai stânga-dreapta. Râdeai dacă te vedea cineva. El îl ceartă pe Bazi, deci ca să nu I jucăm. got supplies. Bazi scop de 4 la mine. Extenda râde la pic la mine. Trag el tot acolo. M24, vrea cineva? 4X, dacă aveți, îl vreau eu, că ați văzut cum trag cu el. Te pula mea. Nu e de 4X la tudor. Ce, nu ești nebun, nici nu. Vreți 4X? Aveți să-mi dați Nu, mie mă, un nu, scop? 4. Bazi nu vrea, am înțeles. Deci M24. Lasă aici 4X, poți să vii spre el. Nu ești Da. de fapt. I got supplies. Și un mini, și dacă îl descarci ai și glonț. Scarelin, nu, am glumit. L-am văzut undeva pe el, nu știu. What you say? Și care la mine aici? I got supplies. I got Așa, supplies. dar are SLR. Pune să embarg mă location și care de par. Wow. Am uzul cu M16, ia uite. Uite, același lucru fac. Ia bazi. Sau nu bazi, unde bazi? Băi, n-am făcut ce pe aici. Ce? Păi sunt două, am un scarel aici la da? Bă, scotocit. Vino bazi să dau ăsta quick-ul. Dă-mi extended de sniper. I got supplies. Și am plecat. Mă duc să văd dacă e spawn de mașină. Hai trag și pe scarel. Bă, dar de ce mi se tot închide coaie? Du-te morți, mă. Cu iPhone-ul, mă. Eu, acum vin. Și am și plecat. Bă, dar Păi nu, e și mine, frate. voi aveți mașină? Băieți? Coaie. Hai, Dini. Sper că ai un gaz. Ce gaz ai? Nu am văzut. L-am uitat de usă. Hai, lasă. Vino, ia-l pe frag. Dați ca veselă. Dați-i pe munți. Ia uite. Frag, dă un medical ăsta dacă n-are. La un drag. Hai mers Deci, cu... Hai pe aici, pe spații, că Da, dacă n-ajunge mor pe pe unde direct. vreau eu. Trebuia să mătăm mult mai repede dacă vreau să... Nu, sunt prost. Peste 2 acolo. Nu, forță în cală și nu ce și nu. E cifră.
Ai bagi acolo. Enemies ahead! Ai să nu sau ce? Hai de viața mea, uite unde e zona. Hai să abandonăm, merge și ca rachete de mine. Că dăm morțele de joc pe aia, ne-a fugărit pe ram. Ne fugărește și aici. Deci, pe sus nici n-am mișcat o zonă. Am omorât pe tata, ce pula mea a făcut de merit? Deci și eu, na, trebuie să-mi bag first. Și dăm încolo, dar nu știu pe unde intrăm noi în zonă. Pe sus ar fi cel mai... Cât de dreapta puteți? Păi Ce eu nu să- mai am benzină, frate, până acolo, până în zonă. Păi pe stânga a fost linia avionului, mă. Ați auzit, eu nu mai am benzină Ce până în zici? zonă, am un sfert. Hai cu mine odată, vino. Bun? Vino cu mine mai repede. Lasă-mă un gaz jos să-ți vadă mașină în caz de... Da. Dar nu am. Da, să ai, hai. Ne ajungem benzina, mă descurc. Da, mă, cât mai în sus, cât mai pe muntele ăsta aici, ca să... Stai mă, dar ce s-a întâmplat aici? Lasă mai că... Ați făcut. Zona, plăcăi. Cred că el ținut de pe la casă. Nu știu oricum, luați în dreapta mult. Păi, bă, a fost pe Monte Nuevo El Pozo. Din punctul meu de vedere, pe oriunde ne ducem în asol, dar... Dacă ți erau? Acum are în față, băi. Și tot ce avea M16? Ce? Bazi, avea M16. Da. A, min. Mai min. Haide. Și eu, băiate, am băgat gazul meu mașina în Tudor. A, sau te duce aia. Aici ai nasol un pic, dar... Aveți viață, mă, sau dăm o leacă până afara zonei? Am 2 făpturi și 11 bandaje. E nasol cu ăla jos aici. Dați un pic pentru domnul Fiș. Bine, nu. Din afara zonei un pic. Că nu știu ce... Care e aici? Marked a location.
Mașină explodată, mașină explodată jos. Dacă avem player, scoteți. Opriți-vă aici, dar la ridge. Față un pic. Pregătiți și mie un booster dacă aveți. Ia. I got supplies. Dacă aveți un gaz în plus. Da. Atunci va trebui. Marked a location. Bă, auziți? Am 500 mes. Vreau să ajungem sus acolo, frate, dar... A, dar e water treatment-ul pe lui. N-apucăm să ne rotim, trebuie să intrăm în ei. Nu știu. N-am timp. Intrăm în alea. Dă-mă, ălalt. Pușcă, mă, Și erau good paper în mașina acolo. aici avem zona. Avem zona aici, avem zona aici. Opriți-vă alea, să vedem cine așteaptă. Hai în gaura asta aici. Nu văd player la casă. Nici eu nu văd nicio mișcare, dar poate să te camperi. Sau poate să fie în casă. Marked an open door. Marked a location. On my way. Avem player la casă? N-am văzut. Thank you. Avem player la casă? Nu, eu n-am văzut nicio mișcare. Hai la casă. Pe dreapta un pic, bagă viața aici. Fac repede. Fac montaj. Dacă fugă la 11 de jos. Lasă, s-a focusat pe ăștia. Nu știu, La mea nu. Nu. Cine noastră trage? Ia-o, bag o mașină aici, bag una aici. Enemies ahead. No. E degeaba. da, deci cum o să nu mă... Cea noastră e Dar gata. oricum și benzină pula aia asta. Hai să fii pozitiv. Bagam ce e... Marked a Grăbiți-vă. location. Îi spart. Motor în spatele meu. Au oprit la mine. S-au ștui pe deal. S-au dus. Să știți că acolo am dat nucleu. Hai, trebuie să luăm zona, lăsați-i pe aia. Lângă aia nu sunt zone, dacă veniți pe partea asta acum. L-am scos pe ăla din motor. Da, și cum luăm zona? Din dreapta, pe aici, pe la mine. Nu, avem doar o mașină, asta e chestia. Pe cu mașina prin spatele casei și vină să vin. Veniți cu așteaptă. Așteaptă, avem niște playeri în fața acolo, vedeți? La buggy-urile alea. Ia uite. Ok. Nu ne știu, nu cred că ne știu. Trebuie să ne rotim prin dreapta mult.
Motor, vine motor. Enemies ahead! Motor, da, Păi da, motor. mă, dar n-ai cum să ții zona pe aici, trebuie să înconjori. Ia cu mașina și... Uite mașina aproape explodată. E mort, mă, ăla. Nu vă opriți, mă, mașina, voi cu mașina. Rotiți-vă dreapta. Grenada. Rămân pe jos, mă bat cu ei. E în casă aici. Enemies ahead! E în casă acolo, vă dă grenadă. Sau nu, nu vă dă. Dă-i tu grenadă. Se pleacă. E în casă. Dacă mi dau Poți să pui grenada. mâna pe mine? Ține-mă, ține-mă la geam. Ține-mă la geam. Dacă nu mă ține la geam, o să-mi iau buțaie. Nu cred că e armă. Ce la zonă. Dă-te-mi, ba, pula morții, măi. Duce, că păi nu mă mai salvezi. Duce că nu mă mai salvezi. Nu pot să bag. Ba da, mă poți. N-apuc coaie. Apuci! Ia-mă și pe mine, bagi. De zona. Coaia, ascultă-mă că apuci. Dacă am zis eu că apuci, luați și lutați kituri de pe aia și du-te cu motorul ei din zonă. Unul ia motorul și uite în zonă, caută zonă. Da, păi au murit în Hai, pulă. bagi. Trebuia să te duci, frate, din prima, cum am zis eu. Ușește-te între clădire. Nu-ți dă, frate, nu, bun, îți zic eu că nu-ți dă, ce ai? Opriți-vă, dracu, la o casă, să vă dați în casă. La două blanche și doi am jos. Frate, îți jur pe ce vrei, nu mergea să faci. Abia dădea zona, crede. Ba da. Gata, bazi. Nu mai trage, Edi, ia motorul pe partea altă și caută să mergeți pe stradă dacă puteți. Că tare viteză. Adică nu știu, să prinzi viteză full, bagi, prinzi viteză full și te bușești și te încapă ceva. Dacă ai trăirea aia, Avem 30 de la hală. Am două smocuri. mai în față. Uite-l pe ăla, s-a trecut în dreapta unul. Nu mai mi-e arma, mă. Plecați unul. Doar unul. Ia-ți cover-ul, Edi. Luați-vă zonă. Fix după gard aici.
E în acolo. Ah. Trage-te, Edi, trage-te, du-te la bază, că oricum n-ai cum. Da, mă, da. N-am first. Taci. Ieși afară. Dă-le grenadă, nu știu dacă poți. Dar n-are viață, sărac. N-am. Du-te, morți, mă. Fă cu prefire acolo, frate.